Românii care au nevoie să-și renoveze apartamentul, să se mute, să-și construiască o casă sau pur și simplu să pună deoparte niște bani, pot apela la sistemele de economisire creditare oferit de băncile de locuințe, sistem sprijinit de stat, prin acordarea unei sume de 25% din valoarea economiilor făcute de clienți. Cei care optează pentru astfel de contracte pot lua după sau chiar în timpul perioadei de economisire credite destinate îmbunătățirii spațiului locativ sau pot să-și retragă după 5 ani banii și primele acordate pe durata contractului. Practic, sistemul de economisire creditare are la bază două etape. În prima etapă, economisesc o anumită sumă de bani, care poate fi economisită periodic sau toată suma aferentă unui an, pentru care primesc o dobândă din partea băncii, dar și o primă de 25% care este acordată de către stat. Practic, în a doua etapă, ce se întâmplă? Am acces la banii economisiți, implicit la acea dobândă dată de către bancă și prima de stat acordată în timpul unei perioade de economisire și am și posibilitatea să accesez un credit ieftin în domeniul locativ cu dobânzi fixe la lei începând de la 4,44% pe an pe toată perioada de rambursare. Creditarea are specific pentru domeniul locativ pentru că practic statul sprijină fiecare dintre cetățenii români să-și îmbunătățească confortul locativ. Creditul în domeniul locativ înseamnă fie că discutăm despre o renovare, modernizare a locuinței. Dacă vreți, menționez zugrăvirea casei, cumpărare de geamuri termopan sau chiar a unei centrale termice, fie că discutăm despre construirea unei case sau despre extinderea unei locuințe, sau fie că discutăm despre cumpărarea unui imobil sau de terenuri intravilane cu destinație curs construcții. În același timp, am spus că pot să folosesc această primă de stat alături de economiile mele și de dobânda primită de la bancă la modul următor. Economisesc în acest sistem pentru că obțin unul din cele mai bune randamente de pe piață la economii și acesta este de minim 12%. Practic, dacă doresc să mă folosesc de bani mai devreme de perioada recomandată și aceasta este de 5 ani, pot să folosesc banii la fel în scop locativ, renovare, modernizare. Îmi îmbunătățesc confortul de locuit. Dacă nu doresc să folosesc banii în scop locativ, economisesc o perioadă minimă de 5 ani și după aceea îmi folosesc economiile în orice alt scop.